Revenim cu o activitate tot de pe seară. Mergem să ducem mâncare lui Lupu. Tot seara de joi. Frumos aici. Și dăm lui Lupu mâncărica, că de-abia așteaptă. Stai, bă. Ia. Liber. Papă. Da, eu zic că îi place. Aici are apă proaspătă la discreție. Am acolo o fântână, nu se vede, dar în fine. Ia stați un pic. Asta. Am o fântână, dau apă la animale și dau și lui apă. Și are apă proaspătă, o greată îi ajunge. Mâncărica îi place. Și acum trebuie să carci pe aici la deal. Am și eu o întrebare pentru cunoscători și crescători de iepuri, desigur. Deci, am aici o iepuraică. Este în a 32-a zi de gestație și are burtică destul de mare. Stați să văd dacă pot să vă arăt. Nu prea pot, dar oricum are burtă. E mare. Și vreau să vă întreb, cât ține gestația la o iepuraică pentru crescători și cunoscători? Pentru că teoretic știu și eu, dar practic vreau. Aici cu o activitate, astăzi este luni, a trecut ceva timp, nu am mai filmat. Iepuraica încă nu a fătat, dar promit că când o să fete vă țin la curent. Mergem acum să vă arăt unde am cărat pietrele. Mai am încă o robă, cred. Da, o robă de cărat. Încă una, terminăm și mai avem ceva de cărat cu roba. Mai exact niște chirpici. S-a dărâmat aici un coteț și trebuie să cărăm chirpici. Uitați. Deci am cărat pietrele. Astea două par puțin, da? E o robă, de-abia am dus-o. Aici sunt celelalte de cărate de tatăl meu împrăștiate. Și el e mic. În fine, aici trebuie să cărăm chirpici, să îndreptăm. Aici este un tunel făcut din cercuri, este pus celofan ca să se scurgă apa la vale. Și
Și aici va trebui noi să cărăm chirpici. Și mă va însoți și șobolanul ăsta mic alb. Nu, băi? Băi, hai aici, te sperii. Hi, șobolanului. Uite la cameră, șobolanului. Stai cu minte. O să mai dau lui drum, dar momentan încă nu. Continuăm de aici și cu grămada a doua. O încărcăm prunșel în roabă și o cărăm în Au, era să mă împiedic. Au ieșit curcilii! Înapoi, curcilor! Înapoi! Hai să răs înapoi ca în treabă. Înapoi! Hai! Așa, bravo, curci cu minți. Bun, trebuie și care acolo, după cum v-am spus. Mai exact, aceștia trebuie să-i car. S-a răschit aici un perete, trebuie dat tot jos. Ce aici? Nu a ieșit! În fine. Și aici trebuie cărați. Și mă apuc acum. Este destul de seară. Rămânem de aici la cușcă. Iepuroica că nu a fătat. Este în a 32-a zi de gestație și încă nu a fătat. Are burtă, nu știu, nu prea se vede pe cameră. Ia, parcă acum, un pic. Oricum are burtă destul de mare, dar nu știu cât durează gestația. Bine, este prima fătare, dar nu știu, mai aștept, nu am ce să-i fac momentan. Sperăm să fie cât de curând pentru că am câteva comenzi de pui. Și doamna știu să fie tot ok. Nu, fetița? Te speri. I-am pus asta după cum ați văzut în vlogul trecut ca să nu iasă pui. Și cu crescătorii, dacă știți, să-mi spuneți cam cât durează gestația. Dacă ați ajuns până la finalul acestui vlog, vă rog să lăsați un like, un subscribe pentru mai multe clipuri de gen. Pa!